Salutare și bine v-am găsit la primul meu episod pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Flex City și hai să începem să vedem pe cine e pe aici activ. Hai că intru pe băiatul ăsta. Nu o să fie cam nimic interesant, doar o să mă bag cu niște băieți. E pe mapă privată băiatul meu. O să mă bag cu niște oameni, ne plimbăm cu mașinile. Nimica special, doar așa. La Caterinca cum ar veni. Ia să văd, e cineva de la mine? Nu e, nu? Nu, mai bine. Bun. Așa. Nu uitați să apăsați pe butonul de like frumos. Să dați un comentariu. Un subscribe ceva. Și dacă se strâng 10 like-uri la acest episod, o să continuăm cu continuarea episodului, nu gen mai fac alte episod și punem frumos partea a doua. O să vă fac următorul episod o să fie de la ședință, când o să am ședință cu mafia mea. Să vedem ce o să se întâmple. Mama, n-am mai intrat pe jocul ăsta de faile, mama. Dar tu nu știi, mă, să conduci la ței și pe măicuță, ta-ți o iau. A tras și după mașina mea, frumos, așa, frumos, da, așa, bubuie, dă-o dreacu mașina. Sparge, dă-o dreacu, tărâmă, dă-o în pula mea mașina. Dă-o dreacu mașina mea, sparge, dă-o dreacu. Dă-o dreacu mașina mea. Păi da, dă-o dreacu mașina mea, sparge, dă-o dreacu. Dă-o dreacu, că cumpărăm alta, ce e dreacu? Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Hai să mergem să ne batem și noi puțin. Să vedem cu cine ne batem. Ia uite pe al meu, frumos, frumos, frumos. Ia uite băieții mei cum intră pe mine. Da, așa îmi place, da, frumos. Ia să vedem, ăștia cine sunt ăștia? PC. Ia să-l văd eu pe domnul PC. Sau lasă de dracu, nu mai văd pe nimeni. Că trebuie să-l iau. Aha, m-am luat ăsta de urerec. Trebuie să-i luăm pe ăștia de urerec. Dacă vă uitați pe canal, e un short de vreo 3 minute care e de acum un an sau ceva genul, când pe contul ăsta am avut mut și mi-am făcut alt cont. Băgați-i și mâna. Așa, mi-am făcut un cont de la început și m-am bătut cu niște băieți pe acolo. Bine, mai pe scurt unul cu care dădea numai cu RPG-uri. Botalul, ce să zic. Mamă, dar nu intră nimic, mă, ce treacu să așa slab. Mamă, bă, dar se mișcă și jocul, nu văd cum o halcele. Stai, mă, așa. Bine, cred că îmi face lag și de la filmare, dar n-am ce să fac. Dacă să mai înjur sau se aud înjurături de la alți playeri, mă scuzați. Nu, le-am dat drumul din beci.
în greșeală. Da, cam slabi, 1v3, bate să așa pe ei. Da, frumos, frumos, frumos. Știm și noi să jucăm, da? Foarte frumos, bravo. Bravo, bravo, bravo. Eu mă joc cu banii. A, și dacă vreți să intrați la mine în gang, cam ăsta e gangul. Știu că nu prea se joacă, nu prea avem oameni activi și așa, adică unii da. Dar mafia e de-abia făcută, de-abia creată, ca să spun, de maxim are o săptămână. Și sunt în căutare de membri. Deocamdată nici măcar nu m-am ocupat așa de mult de această mafie, pentru că nu mă interesează. Nu că nu mă interesează. Dar nu prea am timp să mă ocup de mafie, pentru că, de exemplu, în săptămâna asta, știți, dacă sunteți copii sau așa, știți că am avut vacanță. Eu am fost cam toată săptămâna la muncă, la firma a lor mei. Și pana mea, eu acolo mă duc de drag. Îmi place să muncesc. N-am nicio problemă cu munca. Așa. Și... nu știu. Domnul Ionuț, ce mai faci? Da, uitați, ăsta e un băiat la mine. Ce faci, Ionuț? Bine? Uite bine puțin pe joc. Bă, de ce te-ați pe mine? Mai trage vă tu ceapa ta. Uite mă și tu, mă, vere. În fine, lăsați așa, nu mai contează. Bun, da, după cum ziceam, nu prea am timp să mă ocup de mafie. O să încerc cât de mult pot să mă ocup. Și sunt în prima dată, trebuie să facem o ședință, să aleg și eu un colider, pentru că, nu știu, deocamdată toți sunt de treabă, toți mă ajută cu mafia, gen, uitați, blondul, chiar dacă are 10 ani, nu prea l-aș pune colider pentru că nu știu ce poate mintea, adică, cum să zic eu, blondul e bun, gen, de făcut puncte la tras, așa și așa, dar el are gura mare, adică dacă îl pun să caute membri, hai, las că căută de membri, da, hai că mă zice, că nu trebuie să vorbească cine știe ce cu ei. Dar așa, gen, să vorbească cu alte mafii sau pentru alianțe, pana mea, nu mi se pare foarte capabil. Și vreau să caut și să găsesc în același timp un băiat care chiar este capabil să conducă mafia când eu nu sunt în preajmă, cum ar veni. De exemplu, vreau să-i pună la puncte, să-i pana mea, chestii de colider, ce poate să fac un colider. Să-i pună la puncte, să facă TikTok-uri cu ei când sunt mulți, îi pun în linie, să-i asculte pe toți de fiecare dată, chiar dacă știe acel colider că, cum să spun eu, membrul acela care vorbește și așa, chiar dacă știe că deranjează și efectiv nu-i convine lui, la colider mă refer, nu-i convine, trebuie să tacă, să-l asculte, după aia să-și pună și el opinia, apoi după ce și-a pus
membru respectiv opinia, trebuie să vorbească, poate să vorbească după aia cu liderul, să facă ce vrea, să... Pana mea. Și să nu credă, dacă îl pun, să nu creadă acel colider că dacă îl pun pe unul colider, gata, îl pup numai pe el în cur cum ar veni. Nu, la mine toți membrii sunt respectați. Chiar dacă ești mic, chiar dacă ești mare, nu e foarte, cum să spun eu, nu prea mă deranjează. Dar dacă odată ce mă asculti și știi să tragi și pana mea, ești ok cu noi toți, cu mine, cu colegii tăi din mafie, așa, by the way, pana mea, eu n-am nicio treabă. Gen, poți să fii, uite, de exemplu, ca blondul, poți să ai 11 ani și dacă asculti și ai level mare, bine, nu contează chiar level. Dacă ai level peste 112 ani sau 11 ani în sus, de la 11 ani, 12 ani în sus, și știi cu aia să te comporți, pana mea, nu s-ar lua nimeni de tine și ai fi un om respectat. Și dacă văd membrii din gang că e gen, ai bun simț cum ar veni, poți să devii și tu la rândul tău colider. Adică coliderii, la început o să am nevoie de un colider, pe parcurs o să punem la mafia asta, chiar dacă o să fim 50 de persoane, pentru că eu asta am un plan și eu când am un plan ceva, eu chiar asta o să se întâmple, gen. Chiar dacă o să avem 50 de persoane, eu zic că 3 sau 5 colideri la 50 de persoane, eu zic că este cel mai ok, gen. Este acceptabil. Nu, gen, pe mine nu m-ar deranja nici 2, nici 3. Dar a zice că la 50 de oameni, 2-3 colideri nu prea s-ar descurca. Ar trebui la 50 de oameni, bine, la 50, la 46, dacă mă exclud pe mine și pe acei colideri. Dacă la o mafie de 49 fără de mine, cum ar veni ei ca colideri, nu s-ar descurca doar 2-3. Pentru că totuși e o mafie foarte, o să fim o mafie foarte mare și na, nu știu, eu nu prea cred că o să ne descurcăm cu 2-3 colideri. Bine, da, dacă o să avem și oameni, gen, cum să spun eu, oameni normal la cap, gen, să asculte, să pana mea, să nu facă panoramă, atunci ne-am înțelege și chiar dacă am fi 2-3 inși, n-aș avea nicio problemă. Na, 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 na. Da, foarte frumos. Da, eu o să mă duc în altă parte, vreau să fac și outro-ul. Ce mașină să pun eu, mă? Hai că o pun pe asta. Drift, curvă, mare. Da, copilași, da. Fugi, băi, hai băi acasă. Da. Stați așa. Revin imediat. Așa, bun, am revenit. Cam atât a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Mie cel puțin m-a plăcut, m-am distrat. Am simțit oricum, simțeam că trebuia să vorbesc cu cineva și uite că v-am pe voi. O să vă las Instagram-ul și TikTok-ul meu în comentarii. Și cam acesta a fost episodul de azi. O să ne reauzim la următorul episod de mâine, cred că o să pun, sau poimâine, nu știu exact. Oricum vă pup, Valea, salut!